Salut! Salut! Azi avem la test Yamaha Super Tenere sau XT 1200Z. Modelul ăsta a fost lansat în 2010, deci În curând 10 ani. Da. E cea mai veche, cel mai longeviv cel mai model. longeviv model, da. Da, din gama Enduro Touring. Touring. Din punct de vedere specificații, e comparabilă cu concurentele sale, are cam toate dotările în gamă, controlul tracțiunii, reglarea suspensiilor electronică, Reglarea încărcării, cruise controlul, manșoane încălzite, are și mașini încălzite, setul de accesorii de bagaje. Așa, crash bar-uri. Ea are din fabrică un fel de mică protecție pe lateral care ar trebui să ajute la o căzătură ușoară. Are și un ecran LCD. Oricum, în weekend o să o scoatem și un pic în off-road, o să o scoatem și din oraș oricum în primul rând și o să revenim cu un review complet și cu concluziile pe care le-am tras. Iată-ne, după o zi de drum cu de toate, am ajuns și la munte în sfârșit. Am mers pe autostradă, pe DN1, apoi am luat-o din Sinaia am trecut munții pe partea cealaltă, suntem lângă lacul Bolboci. Am mers pe toate mediile de drum, soft off-road, niște drum cu macadam, să avem un fel de opinie vis-a-vis de cum se comportă. Da, în primul rând, la drum lung, e un tourer foarte ok, comod, autostradă, ai protecție relativ ok, poți să mergi cu viteză de crazieră ridicată, ai protecție la vânt. Pe curbe se comportă ok, nu... Dar ce mi s-a părut mie, pare destul de relativ ușoară față de greutatea pe care o are. Da, nu-și arată greutatea, nici mie mergi nici pe loc. Mi s-a părut că te simți ca pe un naked aproape. Pe drum de macadam e poziția în picioare, nu e chiar foarte confortabilă. Sau noi nu ne-am obișnuit cu ea, probabil că e de obișnuință. Ești un pic cam în față și ghidonul e un pic cam jos. Și la fel scărițele sunt un pic cam înguste, sau mă rog... Da, ar merita niște scărițe mai late. Mai late dacă stai în picioare. Da. Minusurile pe care le-am descoperit până acum nu sunt foarte grave, dar un pic enervante. Da. Indicatorul de treaptă de viteză, în momentul când ești cu ambreiajul tras, nu ți arată în ce viteză ești, doar când ai dat drumul. Și fix ai nevoie să te uiți când schimbi viteza, deci ești cu ambreiajul apasat. Și mai o ciudățenie, termometru, cred că e pus lângă motor, drept urmare îți indică cu vreo 5, 6, 7 grade. Da, inițial am observat chestia asta în oraș, am zis e din cauza vitezei mici, dar nici pe autostradă nu arată foarte exact temperatura, deci vă învățați și scădeți niște grade ca să aflați temperatura exactă. Eu aș mai comenta un pic la parbriz, care se lasă, mă rog, e reglabil, dar e destul de complicat oricum, trebuie să o faci stând, nu în mers. Da, merge un pic greu. Da, probabil că oricum după ce te obișnuiești, nu e foarte intuitiv, dar cu siguranță te obișnuiești. Mie mi-a plăcut afișajul, care e așa mai, deja un pic retro, e LCD, dar alb-negru, dar are un look de rally ride, mie îmi place. Ok, ca avantaje, e o motocicletă, v-am spus, cu o vechime destul de mare, deci cred că s-au rezolvat absolut toate problemele de fiabilitate. Da, nu, asta cred că nu e ceva. Așa. Și un tourer comod. Iar la clasa ei, cred că acum, la dotările pe care le are, e cea mai ieftină, probabil. Da, ea e modelul pe care îl avem aici, e în jur de 16.000. Modelele concurente de 1200 sau 1250, 1290 KTM sunt mai scumpe. Mai scumpe câteva mii bune. Deci de la prețul de 16.000, probabil că dacă vreți off-road trebuie să mai investiți ceva bani. Da, în accesorii. Ar mai fi un comentariu, farul este normal, nu este LED. Mă rog. Ce ne-a plăcut la motocicleta asta
Mie mi se pare o motocicletă comodă, bună pentru ture lungi. Îmi place șaua, cel puțin eu, e un pic mai lungă partea de jos pentru pilot. Poți să-ți găsești mai multe poziții în mers. Da, și mi s-a părut foarte confortabilă, n-am nimic de comentat. E și foarte aderentă, deci nu o să alunecați pe ea. Eu aș mai menționa și calitatea. Mie îmi plac plasticele, par ok, par bune, par că țin, par că duc, nu e o problemă. Da, și butoanele sunt destul de robuste, cred că nu o să aveți probleme cu ele. Ce ar mai fi de comentat, sunetul sună foarte bine când ești lângă ea, că ea e un sunet decent fără să se exceleze, dar lângă ea sună chiar foarte bine, se aude foarte bine. Ar mai fi de comentat la suspensie, ai 3 grade de reglaj, care la rândul lor pot fi cu încă 5 grade de rafinare, cam multe pe gustul meu. Da, e bine, deci poți să le ai, dacă îți place să pui motocicleta pe normal plus 2 sau minus 2, poți să te duci. Da, probabil că după mult timp de mers încep să simți diferențele. Noi n-am avut timp să aprofundăm atât. La categoria dotări care ne-au plăcut, aș menționa Cardano. Da, pentru un tourer mi se pare aproape esențial să scap de lanț. Cine a mers la drumuri mai lungi de 1200 de km știe ce înseamnă să oprești într-o parcare, să ungi lanțul, să scoți bagajele. Așa, are brichetă format mare ca de mașină. Iarăși frânele sunt combinate, când frânezi cu fața, frânează și spatele, și asta e o chestie și de confort, pentru că nu te aruncă în nas cumva. Da, o să uiți să apeși pe frâna din spate, să mai folosești. Da, e și o problemă de siguranță. Și cruise control-ul, care pe autostradă e foarte bun. Ai folosit? Am folosit un pic, dar... Deci eu zic că e o motocicletă, părerea mea, preponderent pentru touring, ture lungi pe, nu știu, 80% pe asfalt. Sau drumuri proaste. Și din când în când un drum mai accidentat, da. Probabil cu mai multă experiență poți să te încumeți să intri și pe ceva mai rar. Bun, în principiu cam astea sunt concluziile noastre după o zi de mers. Ar fi fost ok să putem să mergem mai mult, dar asta a fost, poate cu altă ocazie. Nu uitați să ne urmăriți pe Facebook, pe canalul de YouTube sau pe Instagram și normal pe site-ul nostru. Vom reveni cu alte drumuri pentru motociclete și cu alte review-uri cât de curând.